Bună ziua! Astăzi vom face un cozonac unguresc bagely de post, vegan, un cozonac cu două umpluturi, de nucă și de semințe de mac. Pentru această rețetă o să vă las în descriere toate ingredientele pe care le-am folosit, dar pentru aluat vă voi lăsa și două rețete cu modul în care am făcut aluatul, deoarece în acest video vă voi arăta doar cum fac umplutura, ca să nu lungesc prea mult acest video, și cum umplu foile și le pun la cuptor. Pentru început am pus pe foc mediu 300 de ml de lapte vegetal, l-am lăsat să fiarbă, iar în momentul când a început să fiarbă am adăugat peste el 300 de grame de semințe de mac măcinate, am amestecat bine, iar apoi am oprit focul și am transferat această compoziție într-un bol ca să se răcească mai repede. Am adăugat apoi peste 4 linguri de griș ca să absoarbă puțin din umiditatea acestei compoziții. Am adăugat coajă de portocală și de lămâie rasă. Aveți grijă doar partea colorată, nu și cea albă, pentru că va fi amar. Și adăugați un îndulcitor la alegere. Mire de albine, sirop de agave, sirop de arțar sau un alt îndulcitor pe care îl preferați. Am lăsat deoparte și într-un alt bol am pus 300 de grame de nucă măcinată, 4 linguri de griș. La fel am adăugat un îndulcitor. Am adăugat o lingură de pudră de scorțișoară dacă vă place, dacă nu puteți adăuga 2 linguri de pudră de roșcove sau cacao. Puteți adăuga arome după gust și îndulcitor la fel după gust și după preferință. Și apoi am adăugat laptele vegetal pe care îl vom adăuga puțin câte puțin, pentru că el, dacă nu mai fierbe, nu mai scade din cantitatea lui și atunci trebuie adăugat mai puțin. Punem până ajunge la o consistență semilichidă. Al meu mi s-a părut că este puțin cam lichid totuși și am adăugat încă 2 linguri de griș și l-am lăsat deoparte. Când îl lăsăm deoparte, el se mai întărește. Această compoziție se mai întărește. Iar acum vom pune aluatul pe masa de lucru. Aluatul, v-am spus, vă voi lăsa rețetele sus, în dreapta și jos în descriere. Este un buton în partea dreaptă, lângă fotografia mea de profil, în partea dreaptă. Aveți un buton unde se deschide descrierea de sub video și acolo veți găsi rețetele și toate ingredientele pe care le-am folosit. Aluatul nu l-am lăsat să crească decât atât cât am făcut compoziția de nucă și mac. Și bineînțeles am lăsat puțin să se răcească compoziția de mac, să nu fie fierbinte. Și am început am tăiat acest aluat în 4, bineînțeles am pus puțină făină pe masa de lucru, ca să nu se prindă, pentru că aluatul l-am lăsat mai moale. Punem făină peste aluat, presărăm făină tot timpul, ca să nu se lipească de blat și întindem o foaie cam de mărimea unei tăvi mari de aragaz. Deci foaia trebuie să fie subțire, nu o facem groasă ca la cozonac, ca la cozonacul tradițional, obișnuit, românesc. Deci facem o foaie foarte subțire pe care vom pune jumătate din umplutura de nucă și o vom întinde foarte frumos cu ajutorul unei furculițe. Iar apoi vom rula acest aluat. Dacă s-a prins cumva de blat, că la mine s-a mai întâmplat, desprindeți cu un cuțit, cu cuțitul acela
cu care am tăiat aluatul, rulăm și punem în tava pregătită cu hârtie de copt, în tava mare de aragaz. Bineînțeles, lipim capetele și continuăm cu celelalte bucăți de aluat rămase. În total vom realiza 4 cozonaci din aceștia bagely. 2 vor fi cu nucă și 2 cu semințe de mac măcinate. Vreau să vă rog să-mi lăsați în comentarii sugestii dacă vă deranjează faptul că nu mai scriu pe ecran ingredientele la început cum le scriam înainte și pe ecran, deoarece acum pun subtitrări la aceste rețete și nu văd necesar să scriu de atâtea ori rețeta și ingredientele pe care le folosesc, din moment ce le las și în descriere. De aceea vă rog să-mi lăsați în comentarii părerea dumneavoastră. Când terminăm de făcut cozonăceii, îi acoperim cu un prosop curat și lăsăm la crescut 30 de minute. Cu 15 minute înainte de a crește acest cozonac, vom preîncălzi cuptorul la 170 sau 180 de grade. Introducem tava în cuptor pentru aproximativ 30 de minute. Acum depinde de cuptor. Eu am un cuptor electric pe care l-am încălzit sus și jos. Înainte de a introduce tava în cuptor, am uitat să amintesc, dacă doriți puteți unge cu un lapte vegetal acești cozonăcei. Eu nu i-am uns cu nimic, deoarece îi voi unge când se răcesc cu un sirop. Îi acoperim din nou și lăsăm să se răcească așa acoperiți. Iar apoi când s-au răcit, putem să-i ungem cu un sirop făcut din apă cu miere de albine pentru cei care folosesc, iar pentru cei care nu folosesc, un sirop de arțar sau un alt sirop natural sau un sirop făcut în casă. Apoi putem să presărăm deasupra o pudră de stevia sau fulgi de cocos mărunțiți, așa cum am făcut eu. Eu pun acești fulgi deoarece nu folosesc zahăr alb pentru că nu este sănătos. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. La revedere! O zi bună!